bine v-am găsit. Astăzi ceva ce trebuie să fac este că în această ladă am împărțit în două și am pus niște boci. Dar din păcate aceste boci s-au prins, nu știu ce au pățit, puietul a eclozat, astfel o să desfințez acest stuc. Și toată albina din ea o să o scutur și se va împărți în spatele ei la stupii din spate. Albinele care vor fi primite, care nu, nu. Dar nu are rost să mai continui chiar, fiindcă în curând ar putea să se bezmeticească, deci nu are rost nici să-i dau o matcă, fiindcă albina e posibil să fie bătrână și nu mai o să fie albină pentru a intra în iarnă. Astfel, ramele de la ea o să împart la familii de albine care le vor ponta, astfel voi câștiga rame cu puiet înainte să pierd timp cu el. Bine, până le scutur, le voi scutura în fața lui ăștia și se vor împărți. Iată, albina din cele două nuclee a fost scuturată și o parte din ea se va împărți, am să vă arăt unde s-a dus. Va veni și se va cere la această ladă, deci nu intră automat, fiindcă dacă intră va fi ucisă. Ea se va pune pe ladă și încet, încet își va cere voie să intre înăuntru. Și o altă parte se va împărți în cei din spate. Albina tânără care n-a fost la zbor o să se adune, după sub această scândură și eu o să o împart de seară unde consider eu că va fi nevoie. O să încerc să fac un cadru mai apropiat. Iată ce frumos stau albinuțile, zici că este un roi natural, da? Cam atâta. Acum vreo câțiva ani din acesta eu mă chinuiam, mai puneam boci, nu mai are rost, e sfârșitul lui iulie și nu mai am nevoie nici de măci, am și mătcuțe, iar albina asta profităm de ea să se împartă unde consideră ea că e mai bine, unde îi place ei. Acum acest stup va deveni și mai puternic, și așa era el puternic, acum o să fie și mai puternic, fiindcă tata cea albinuță o să fie preluată de ea. Deci cam așa decurge lucrurile, ce mai am eu de făcut azi, cam asta. Bine, până data viitoare numai bine și cam atât. La revedere! Iată așa, a venit toată albina ce am scuturat-o pe această ladă. Toată această albină va fi preluată de stupul acesta. Iată, ca și când s-ar fi așezat un roi pe el, numai că nu are matcă. Astfel, albina se va cere înăuntru. O să trebuiască să-i mai pun vreo 3 rame. În cat o să pun aceste rame. Iar albina se cere înăuntru, începe și bate din aer și se va cere. Ea nu se omoară, nu-i ca în cazul furtișagului, ci pur și simplu se cere înăuntru, bătând din aripi. Iată cele albinuțe aici, sunt cam 3 rame bune de albină. Astfel ea vine și se cere înăuntru, își deschide glanda nasală și se cere înăuntru.
Iată aici pe capap cum bate din aripi. Și ele se vor cere înăuntru. Aici avem și trântori și albinuțe și toată această albină este culegătoare în mare parte și de mâine o să-și preia rolul de lucrătoare a acestui stup.